Salutare tuturor și bine ați venit la un episod de Minecraft Skywars. 3, 2, 1. Te-a băgat? Merge? Mă duc direct să-l bag cu pumnul pe prostul. Să nu trecă m-a băgat cu prost. Bă, nu m-a băgat cu prost. Bă, pe mine nu m-a băgat cu prost. Mâna pe topor. Uite-te la mine, uite-te la mine. Uite-te la mine, mă vezi? Nu. A, nu, gata-te. Ești full iron? Aproape. Da. Și cu topor de iron. Upsi, am fost pășit. Să fiți atenți, oameni buni. Mamă, ce Nu e hack ăsta. Ăsta nu e hack. Deci și voi să faceți așa. Bare, Bă, nu e. oameni buni, de s-a dat pe game după frații griu. Fă-te greu. E cineva în mijloc. Așa cum uite acolo, dacă mai să mai vină cineva. Bă, un prost are armură și are o armură de te piși pe ea. Și Are... și vine spre mine. Nu. E ăla care mă omor pe mine. Uite-te și tu ce handicap mă omor pe mine. Zi dacă vine cineva. Că nu. Sunt full iron, dar nu trebuie o sabie bună. Bă, în mijloc aici nicio sabie, frate. Niciuna. Am topor de iron cu sabie de piatră, ceva de genul. Sunt full diamond cu topor de iron. Cine vine aici îl spare. Nimeni. Ce mă? Bine. Da. Hai să dau n-am? Bine, hai. Nu știu. Mă uit la televizor. Hai mă, pa, mă, la una. Bă, mai ești în Minecraft? Mai ești în ăsta? Aici? Mai... Bă, sunt curios că mă uit la una. Oameni buni, abonați-vă la Răzvan Dima. Are o poză cu un R mare. Ai, bă, să te văd prostului. Ia uite-mă un Herobrine. Ce retard. Dă YouTube. Ia uite-l, mă. Bă, fratele, mă abonez și eu la Da? Să se aboneze și la mine. Ce mă? Zici să se aboneze și la... Oh, ce prost a căzut în voi! Uhu! Ce dobitoc. Cu cine mai sunt? Bă, cu cine oare mai sunt? Cu drăgușorul ăsta, mă. Cu parcările ăsta, mă. Bă, 18 abonați. Cine? Andrei. Oh, am crezut că Răzvan. Acest canal este bun. Dă-i la videoclipuri, mă. Scrie că acest canal este gol. La videoclipuri. Nu dă-i la pagina de pornire. Nu înțeleg ce vrea să facă dobitocul ăsta. Vrea să vină, știi? Nu a făcut... Poate fac la provocări, nu a făcut 12 like-uri și un dislike. Andreea. Cine bun la cap? Păi da, atâta, da, uite. Bă, și unde scrie videoclipuri? Ai văzut că scrie undeva videoclipuri? Bă, și-o fi șters și ăsta ca tine. Prostule, nu știi tu unde să dai. După ce-l bat... Bă, Dicu ăsta!
Bă, dar ești bostați, oameni. Bă, ce mâncăm? Acum mi s-a mutat. Nu știu, eu mai fac o rundă de scars. Cât ai filmat? 600. Ai pornit înapoi video? Da. What the fuck era să cad peste tine? Ce? Ce nu te prostești așa? Mine vezi? Bă, mingiuca, nu știu unde mi-e mingiuca. Eu te mă, dacă ție așa ție apăsat, ți pune. Păi da, ce nu știi? Nu, da, pe ăsta nu știu. Eu știam. Sigur știa. Să mor eu, nu știam. Că l-am văzut pe unul. Când avea pantalonul și când și-a apăsat și anția și-a apăsat și mi s-a pus. Wow, ce... Scuze, și tu, nici nu știi. Bă, tu ești retardat, știam. Cine ai mă juram degeaba? Aha. Pantalonii... Acum că tu nu știi ceva înseamnă că nici eu nu știu, nu? Adevărat, mă. Că dacă tu ești prost, sunt și eu. Dar eu nu sunt așa, nu? Așa n-are cum să mă arunci. Am vecino odată la și la anul iar veni, a venit. Bună, miezule! Mănânc în timp ce mă uit la prostul. Bă, dar ce dobitoc, haide! Unde? Dar nici ce spui, nici pantaloni se uită la mine ca bou. Hai! Lasă-mă pace. Dă-te, bă. Bă, retard. Ce naiba face? Înțeleg. Ori n-are armă. Da, face. Acum 56 de minute de Davis, frații, mai la fel. Bă, eu mă arunc. Bye, What bye! the fuck? Ce? A apăsat Orange Blue, ia uite-te și tu. Eu aș vrea o de asta, mă, încălțăminte cu roți. Adică ar fi eficient. Ba, ba!